din nefericire. Eu am văzut în timp real un om care a fost atacat de un rechin și sunt foarte mulți oameni care vin aici și nu știu limba, șoferi de Uber, care nu vorbesc engleză. Deci ei pur și simplu pun aplicația, te iau, hello, hello, bye, bye. Și s-a întors unul dintre ei și m-a luat de mână și a zis, nu mai e, a murit, it's gone. Și am întrebat, nu vă supărați, ne dați și nouă langoș și avem numai $5 australieni. Și doamna de acolo, dar sigur, dar cum să nu vă dau? L-a chemat pe soțul ei, uite, avem $, australieni. Ce este foarte neacceptat aici este fumatul. S-au făcut 3 zile de carantină, dar toată lumea era la plajă. Și mergeam cumva cu capul în jos, eu cu Marco și în fața noastră, nu știu, la 1,5 m, 2, un șarpe, care e al doilea cel mai veninos din lume. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Am ajuns și în Sydney, așa că bine ați revenit în Australia, cel mai mare oraș din această țară, cu o populație de aproximativ 5,3 milioane de locuitori. Chiar dacă mulți cred că este capitala țării, ei bine, nu este așa. Capitala se află la Canberra, v-am spus și în vlogurile trecute din Australia. Sydney rămâne însă inima economică, financiară și culturală a Australiei. Un oraș spectaculos de care toată lumea a auzit, plin de contraste care o să vă surprindă. În vlogul de astăzi o să explorăm cât se poate de mult din acest oraș. Nu o să fim singuri, așa că rămâneți până la final. Iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Apăsați butonul subscribe, nu uitați de like și comentariu pentru că ajută foarte mult. Sydney a fost fondat ca o colonie de pușcăriași. Britanicii trimiteau aici deținuți din Anglia și practic orașul era ca o închisoare în aer liber. Mai bine zis, a început ca o închisoare în aer liber. Primii locuitori europeni au fost peste 700 de condamnați aduși din Marea Britanie în anul 1788. Iar numele Sydney vine de la Lordul Sydney, ministrul britanic de interne, care a aprobat colonia, iar de-a lungul secolelor 19-20 orașul s-a dezvoltat rapid, devenind un important port internațional. Văd o piață în fața mea, poate aruncăm o privire. Din păcate avem și oameni ai străzii, se putea. Este aproape imposibil ca în momentul în care ajungi într-un oraș atât de mare cum este Sydney să nu ai parte și de așa ceva. Asta este. Primii condamnați britanici au fost aduși fix în această zonă, iar aceste străzi, acum 2 secole, erau pline cu bordeluri, barăci, puburi, ele la rândul lor pline cu marinari beți, iar astăzi locul a fost oarecum păstrat, adică nu a fost dărâmat și nu au fost construiți acei zgrienori pe care îi avem acolo în depărtare. Asta este bine din punctul meu de vedere. Avem și imagini mai vechi, cum arătau clădirile și străzile în trecut. Să știți că în anii 70 au vrut să dărâme totul și să construiască zgrienori, dar localnicii au ieșit în stradă și au salvat istoria. Au făcut bine pentru că astăzi locul este un muzeu în aer liber. Fiecare colț are o poveste aparte, fiecare clădire are o poveste aparte. Vă spuneam că nu o să fim singuri nici de această dată. Și în Sydney am dat peste români. Oana a decis să ni se alăture în această aventură. Bună! Bună! Bine ai venit în Sydney! Bine te-am găsit! Am prins și o zi foarte frumoasă, pentru că, din câte am văzut, plouă. Mâine s-ar putea să vină ploaia și să ne strice planurile, dar asta este. Așa că am ieșit la o plimbare. De cât timp ești aici în Australia? Am venit în Australia în 2019, în august. Între timp am fost plecată 1 an jumate, sau aproape 1 an jumate, și am revenit în iulie anul trecut. Deci am aproape 1 an. În sfârșit am găsit o persoană care nu este de o viață aici, așa că o să aflăm lucruri diferite, interesate dintr-un alt punct de vedere, pentru că până acum tot ne-am întâlnit cu persoane care sunt de 25-30 de ani. Chiar vreau să văd, să aud, mai bine zis, ce părere ai tu despre Australia și cum o vezi. Unde mergem acum? Ne îndreptăm spre operă, din câte am văzut pe hartă, sau ceva de genul? Mergem mai întâi în Darling Harbour și din Darling Harbour ne vom plimba până la Opera House. E o zonă care mie personal îmi place în Sydney, mi se pare
frumoasă și un pic altfel decât restul Australiei. Și Orașul este foarte frumos. Da, este, avem noroc. Și aici am impresia că sunt Chinese gardens, grădini chinezești, deci putem merge și ne uităm mai aproape, e un pic de apă. Deci astea sunt grădinile care normal ar trebui să fie apa curată, să vedem pești, dar nu prea e. Și am impresia că poți să te plimbi, dar cred că trebuie să plătești. Asta e faza cu Australia, că nu prea au ceva lor, adică mai mult găsești din toate, de peste tot, dar nimic în afară de Vegemite. Nimic autentic, zici? Da, nu prea. Nu e ca și cum mergi să vezi China sau Japonia sau Italia, unde știi exact care e autenticitatea lor și ce îi reprezintă. Aici e un pic de peste tot. Păi din câte am înțeles și aici sunt foarte mulți străini. 39% din populația orașului este din altă parte, este născută în altă țară. Da, clar, sunt foarte puțini. mulți imigranți. Și cred că asta spune multe. Da. Găsești restaurante de toate tipurile pentru oricine, ceea ce e un plus. Dacă vrei să mănânci mâncare chinezească, găsești peste tot. Aici avem o piață, o scenă, cred. Cred că aici va fi parte din festivalul Vivid. Da. Deci suntem în mijlocul festivalului acum, deci e un festival al luminii și multe din obiectivele importante din Sydney sunt luminate. E foarte frumos dacă o să poți veni noaptea. Și au și concerte, au piese de teatru, au mai multe evenimente în cadrul festivalului. Și cred că aici e unul din ele. N-am ajuns încă, dar poate o să vin seara. E foarte frumos, e plin de lume, e o atmosferă faină, chiar foarte faină. Și dacă prinzi și vreme bună, cu atât mai mult merită. Văd că și aici, ca în toate celelalte orașe din Australia, lumea face foarte mult sport, ceea ce e bine. Da, ne uitam chiar astăzi, îmi trimisese Marco un reel despre ora 5 am în Bondi. Era plin de oameni care au ieșit la alergat. Deci ei au această cultură a trezitului de vreme și dacă ieși la ora 5-6 e plin de oameni. În schimb, seara nu e nimeni. În Sydney mai e lume pentru că sunt foarte mulți asiatici și ei au clar altă cultură de ce e seara, dar în alte zone ale Australiei eu am trăit în nord, în Gold Coast și acolo după 8 seara nu mai e nimic. Am stat și noi 5 zile acolo, am avut ghinion, a plouat în fiecare zi, nu am filmat nimic, nu am făcut vlog, dar nu numai acolo, aproape în toate celelalte orașe, după ora 5 parcă se lăsa liniștea. Da, așa este. Este o cultură, pun accent pe copii, au foarte mulți copii, normalitatea e să ai 3 copii și atunci totul este în jurul copiilor și programul automatic până la 6 deja cred că au luat și cina și deja se pun în pat. În schimb se trezesc foarte devreme, le place să se trezească devreme, să facă sport, au meetups, deci se întâlnesc înainte de muncă să socializeze. Ceea ce pentru mine e ciudat. Și pentru mine e ciudat, dimineața mai ales. Aici vara, când e foarte cald, vin oameni cu copii și e plin de copii în apă care se bălăcesc. Suntem foarte central aici, în buricul târgului. Bineînțeles, ai auzit de poveștile în care dacă mănânci ceva pescărușii te atacă. I-am și văzut aseară, cineva mănâncă și pescărușii păzesc. Da, vin și ți-a din mână. Am văzut cu ochii mei, doar că nu am reușit să filmez. Da, am pățit și eu. Da, acesta este unul din lucrurile care care a ieșit în evidență în momentul în care am ajuns aici. Seara, pentru că am ajuns pe la ora 10, orașul era plin. Oameni peste tot în centru, ceea ce în celelalte orașe nu vedeai. Poate am văzut ceva asemănător în Melbourne, dar nu la acest nivel. Pe lângă asta, un alt lucru pe care l-am observat aici, negativ de această dată, mai ales în zona centrală, am văzut ceva mai multă mizerie pe stradă. Mizerie, oameni care dorm pe străzi, sunt foarte mulți. Poate o să facem un vlog despre asta separat, poate da, poate nu, rămâne de văzut pentru că avem foarte puțin timp. Vineri plecăm, astăzi este marți, așa că ne-am programat cam prost timpul de această dată. Din câte citisem, ar fi în jur de 35.000 de persoane fără locuințe în Sydney. Trebuie să țineți cont că orașul este foarte mare, peste 5,3 milioane de locuitori. Cred că motivul pentru care oamenii ăștia nu au casă e mental disease. Da, exact. Bolile mentale. Au o mare problemă. Unul din motive, în schimb, investesc foarte mulți bani. Deci, guvernul investește foarte mulți bani în departamentul acesta. Deci ai o grămadă de suport dacă treci printr-o perioadă din asta foarte dificilă. Adică autoritățile nu sunt nepăsătoare. Nu,
chiar vor să-i Nu, ajute deci să aici facă ceva? partea cea mai bună în Australia este partea asta de instituții de guvern, de autorități, pentru că ai foarte, foarte multă susținere. Adică nu există, dacă treci printr-o perioadă grea financiar, cineva te va ajuta. La spital am văzut că ai fost la spital. A fost în Brisbane, da. Și am rămas fără cuvinte, mai ales în spital de stat. Da, eu am fost în România acum un an jumate, am trecut printr-o intervenție și a fost... Am crezut că s-a schimbat ceva, dar nu. Și acum, anul ăsta, Marco, soțul meu, a trecut printr-o operație de apendicită din emergency, din urgență. Deci mers la urgență. Deci am văzut efectiv cum tot procesul, deci nu există. Am făcut o endoscopie, cred că au fost 7 persoane care m-au întrebat, au un formular de întrebări ca să se asigure că răspund la toate întrebările și că și-au luat toate măsurile de precauție. La un moment dat m-au întrebat, m-au văzut că mi-e frig, m-au întrebat dacă vreau o pătură și am zis da și mi-au adus o pătură încălzită. Wow. Deci am fost like, what? Și era un spital de stat. Deci și nu era... e scump? A fost scumpă gratuit. intervenția? Deci n-am plătit nimic, nici eu, nici el. Okay. Pentru că aici, în momentul în care ești rezident, primești un card Medicare în care ai practic acces la sistemul public gratuit. Sunt anumite lucruri pe care le plătești. De exemplu, ce am plătit? Am fost la GP, care e medic de familie, și am plătit $130 și am primit înapoi $90. Deci cumva ei fac toate, introduc documentele alea sau tot în sistem și tu primești automat banii în cont. Contul tău este conectat cu Medicare, este conectat cu numărul tău de taxe, totul este conectat, totul este simplu, viza a fost simplă, deci totul din punctul ăsta de vedere iarăși este foarte, foarte bine. Fiind totul online, cred că contează foarte mult și nivelul de educație al populației, pentru că degeaba ai online dacă oamenii nu știu să folosească acele platforme. Da, este drept. De exemplu, eu am niște mătușe care sunt mai în vârstă și care, să zicem, că nu se descurcă mereu, sau chiar eu, pentru că nu sunt obișnuită cu un astfel de sistem, câteodată îmi prind urechile. Și atunci cer ajutorul, adică, nu știu, verișoarele mele le ajută pe ele, pe mine Marco, și sunt convinsă că sunt numere de telefon, adică dacă chiar nu te descurci, dai telefon și cineva te asistă la telefon, stă cu tine și îți spune ce butoane să apeși până îți rezolvi problema. Da. Și felul în care ești tratat, ce am observat eu ca mare diferență, e ca și cum în România nu poți să ai demnitate, trebuie să umbli mereu cu capul plecat, mă refer la spital, pe când aici toată lumea e egală, ești tratat așa ca de la om la om și au foarte, foarte multă grijă. Am văzut lucrul acesta încă din prima zi de când am ajuns, adică nu contează că ai bani sau că nu ai, nu contează tratat la fel. Da. Nu sunt diferențe sau nu sunt diferențe atât de mari între clasele sociale. Poate că, fiind un oraș atât de mare, sunt și aici. Nu e, pentru că aici nu e ca în România că dai tu telefon și știi pe cineva care știe pe cineva. Și mă uitam, de exemplu, la endoscopie, da? Deci faci anestezia, intri în sala de operație, ai ieșit. Când a ieșit cineva, te trezește foarte ușor cu muzică, te întreabă cum te simți, stă lângă tine, te întreabă la fiecare 2 minute ai nevoie de ceva, ți-e sete, ești ok. După care eu am întrebat cât a durat și avea un formular pe care era trecut la secundă, când am fost adormită, la secundă când am fost trezită, exact tot ce s-a întâmplat, Deci protocoalele sunt atât de bine puse la punct încât n-ai cum să te simți în nesiguranță. E foarte sigură ca țară. Eu am fost și în Japonia, unde într-adevăr tot la fel te simți în siguranță. Același sistem. Da. Aici cred că mă simt mai în siguranță. Toate că am văzut foarte mulți asiatici aici, foarte multe persoane din Japonia, restaurante din Japonia. Din câte am înțeles, cei care vor să se simtă mai liberi vin aici. Da, clar, Japonia noi știm, e foarte frumoasă și sigură, dar oamenii sunt îngrădiți, adică nu neapărat de un sistem, ci de cultura lor în sine. Am spus de fiecare dată, îmi place foarte mult Japonia, din punct de vedere turistic, dar nu m-aș vedea locuind acolo. V-am spus și în vlogurile de atunci, oamenii sau o parte din oameni mi s-au părut transformați fără voia lor în roboți. N-au chestia asta de a-și exprima liber sentimentele, de a spune ce-și doresc. Presiunea socială este... Presiunea socială, da. Eu am o verișoară
țară care locuiește în Tokyo și am avut ocazia să văd un pic prin ochii ei și să cunosc șeful ei care e japonez și sunt foarte faini ca oameni și foarte calzi, dar din păcate cultura nu le permite să se exprime. Da. Ceea ce mi se pare că se întâmplă și în Australia. Da? Nu la fel, nu în aceeași măsură, dar am avut acest șoc cultural de a constata că oamenii nu se exprimă pe de-a dreptul, sunt extrem de politicoși. Adică nu o fac din suflet? Sau E cumva în cultura lor, deci nu există, dacă o fac țipi la pentru că cineva, așa scrie la carte, între ghilimele? Da, e ceva nescris, e ceva în ei, așa sunt ei crescuți, născuți. De exemplu, nu e acceptat să țipi. Ai auzit pe cineva țipând de când ai venit aici? Nu. Nimeni. Când zic nu, o zic într-un mod foarte politicos, foarte diplomatic. Iarăși, pentru mine, ca șoc cultural, le ia foarte mult să ia o decizie. Deci, cumva, nu se aruncă așa ca românii, știi, se aruncă, după aia țipă, după aia urlă, după aia... Ok. Și au genul ăsta de a fi destul de închiși în grupurile lor, păstrează prietenii de când sunt în școală, de aceea pentru ei e foarte important la ce școală merg, pentru că de acolo ei își clădesc networking-ul, cum zici. Da. Bineînțeles că mai intri în contact cu alte persoane la serviciu, la lucru, în carieră, dar baza rămân acei oameni cu care au crescut în școală. Deci e destul de greu să te integrezi din punctul ăsta de vedere social și mi se pare că în Sydney am văzut mai mult decât peste tot cum se cheamă? Deci oamenii nu se amestecă. Există comunitate de libanezi, un anumit cartier unde chiar și numele străzilor este în limba lor, în arabică, cred. Da. După aia există un cartier unde stau indienii. În zona unde stau eu, în Eastern Suburbs, sunt foarte mulți irlandezi care ori sunt veniți cu work and travel visa, deci un vibe de ăsta mai tânăr. Unde avem noi hotelul e zona chinezească, parcă am văzut că e Chinatown în apropiere. Practic tot city center-ul, deci toată zona centrală a Sydney-ului, unde sunt acești zgârienori, uite avem și unul aici în construcție, este plină de asiatici, pentru că asiaticii au cultura asta de a locui în apartamente, unul peste altul. Am înțeles, Australienii nu, deci nu o să vezi niciun australian că va locui într-un bloc. Ei vor mai mult la case? Sau... Ei vor la casă, au nevoie de spațiu. Eu, de exemplu, locuiesc într-un apartament de 100 de metri pătrați, care e considerat foarte mic și sunt doar eu cu soțul meu. Deci nu, ei consideră, vai, cum, stai la apartament de 100 de metri pătrați, cum încăpeți? Au case, e foarte important pentru ei să aibă garaj unde își depozitează o grămadă de lucruri, deci ai să vezi jumătate de casă e în garaj. Da, au un alt mod de a... Alt mod e. Uite, aici e iar frumoasă zona asta. Da, Muzeul Marinei. Mi se pare că e sezonul sau ceva de genul, văzusem eu, al balenelor. Poți să vezi balenele în această perioadă, dacă ieși aici în apropiere? Da, se poate. Eu am văzut balene, am văzut mult în nord, dar aici nu știu, s-ar putea. O să mergem în partea aia de est, unde o să fim la ocean, că aici practic nu e ocean, e apa din interiorul. Asta e frumusețea la Sydney, că apa și pământul se îmbină foarte frumos și ai foarte multe zone de astea, uite, dacă filmezi acolo. Melbourne are ieșire la ocean, dar oceanul e drept, știi? Nu știu dacă ai fost la partea de ocean. Ba da. Iar Brisbane, obviously, n-are ieșire la ocean, e numai râu. Iar acolo, în depărtare, e noul casino al lor, unde au și apartamente și hotel și parte de casino, unde merg și joacă. Dacă știi, chiar am fost și am vizitat Opera House și a fost construită din banii de la loterie, nu știu dacă ai știut. Da. Știam că s-au cheltuit foarte mulți bani, adică undeva peste 100 de milioane sau ceva de genul. Da, nu mai adică prețul final a fost de 14 ori mai mare decât prețul inițial. Da, știu că au fost niște probleme, că din motivul ăsta cel care a proiectat a plecat și n-a mai venit niciodată, am impresia că era danez, dacă nu mă înșel. Da. Și au fost niște altercații politice, am impresia, parcă așa rețin. Da, dar asta voiam să zic, că au acest obicei de a juca la loterie și chiar și noi am jucat, pentru că au premii apartamente sau o clădire întreagă cu 4 apartamente pe ocean și costă $10 să intri în loterie și te cam atrage. Nu te poți abține. Și eu vreau un apartament în Sydney la ocean, adică... Te gândești așa, te duci, te uiți la el, pentru că efectiv fac poze, dau adresa, deci te poți duce și te poți vizualiza acolo. Cu atât mai
mult. Zice, ei, nu mai particip doar cu un bilet, hai să cumpărăm 3. Spuneai că ai mai locuit în Gold Coast, Sydney și Gold Coast, atât? Sau Și în Melbourne. Și în Când Melbourne. am venit prima oară, am stat în Melbourne. Acolo eu am venit în vacanță să-mi vizitez rudele. Urma să te întreb cum ai ajuns aici, Da. dar... Okay. Da, deci eu am o familie destul de mare în Melbourne, o comunitate de români și am venit împreună cu sora mea. Nu aveam niciun plan dacă să rămân, dacă să plec înapoi, eram în aer, voiam doar să văd cum e. Și povestea cum am rămas e că am ieșit pe Tinder, pentru că am ajuns în Australia și după o săptămână, două, nu văzusem nimic din Australia. Toată lumea vorbea românește, mânca românește, ascultam românește, muzică. Erai doar în comunitatea de români și atât. Pentru că am mers și am cunoscut mai mulți români și mai mulți români și am avut o petrecere, mai mulți români. Și la un moment dat am zis, dar eu nu înțeleg cum trăiește lumea aici, cum e lifestyle-ul. Am ieșit pe Tinder, în fine, a fost foarte amuzant ca poveste, pentru că era prima oară. Și am tot cunoscut tot felul de băieți, bărbați din Melbourne, din zona de corporate, erau unii care lucrau în spital. Deci cumva mi-am făcut așa o idee de cum trăiesc ei și ca mentalitate și așa l-am cunoscut pe Marco, cu care m-am căsătorit 3-4 luni mai târziu. Destul de rapid. Foarte repede și cam aia a fost asta, deci acum aproape 6 ani, da, 2019, în august fac 6 ani. Care e orașul tău preferat dintre cele pe care le-ai vizitat sau dintre cele în care ai locuit? Da. Melbourne are așa un vibe foarte prietenos, oamenii sunt mai calzi și mai prietenoși și e mai cozy cumva, pentru că e mai frig iarna. Așa e, da. Și te simți așa mai, nu știu, ca și cum ai fi la munte în România, un pic, nu, clar nu. Așa, apoi Gold Coast, eu am locuit în Palm Beach, deci e undeva o localitate mai mică, chiar pe ocean, la o oră jumate sud de Brisbane. Acolo era extrem de, aș zice, australian, adică nu erau așa mulți oameni din afara Australiei stabiliți, era o comunitate de sud-americani mai mult și cam atât. În schimb, acolo a fost locul preferat al lui Marco pentru că el e surfer și acolo e surful foarte bun. Cred că e cel mai bun surf din Australia. Se ține și o competiție de surf la nivel mondial undeva în Coolangatta, care era la 20 de minute de noi. Și atunci a fost așa un fel de un stil de viață în care stai numai în șlapi, ai plaja în spatele blocului, mai toată libertin, lumea, exact, toată lumea umblă în costum de baie, chiar și în shopping center sau în supermarket. Și a fost foarte bine pentru noi, pentru că am prins acolo COVID-ul. Exact. Și ce s-a întâmplat? Ei, când a fost COVID în Australia, au închis granițele statului în care eram. Deci statul unde e Brisbane se cheamă Queensland. Și au închis granițele statului. Deci, practic, au pus graniță și n-a avut voie nimeni să intre, să iasă. Interesant. Și pentru motivul ăsta, noi am fost foarte mult în siguranță. Am avut doar 3 cazuri la un moment dat și s-au făcut 3 zile de carantină, dar toată lumea era la plajă. N-am purtat măști, deci a fost foarte ușor. Adică eu nu am simțit COVID-ul cum am simțit. Nu a fost stresul atât de mare, nu a fost nebunia din alte țări. Nu. De exemplu, sora mea a fost în zona Melbourne în perioada aia și știu de la ea toate măsurile acelea în care n-aveai voie să pleci mai departe de nu știu câți kilometri, după nu știu ce oră. Da, dar în zona aia nu sunt mai mulți, ce știu, rechini, crocodili? Da, deci rechini sunt peste tot, în toată Australia. Și pentru că Marco e surfer, îi vede mereu. Și eu am fost șocată. Cum adică îi vezi mereu? Și zice, nu sunt agresivi? Sau? Deci, în mod normal, rechinii nu sunt atrași de carnea de om. Deci ei nu mi-a atacă. spus și mie. Și eu am notat în Maldive cu ei. Cu rechini. Dar sunt mai multe tipuri de rechini. Da. Deci ăștia care sunt periculoși se cheamă white sharks. Da, marele alb, da. Și ei când atacă, de fapt, atacă pentru că surferii, când fac paddling, stau pe placa de surf, pe burtă și dau din mâini și din picioare, da? Exact. Rechinii cred că este o broască testoasă și de aceea îi atacă. Da. Și modul în care îi atacă este că îi mușcă de femur, cred că se cheamă, și ei nu mor pentru că rechinul pur și simplu mușcă și fuge, pentru că simte gustul de carne de om și nu-i place. În schimb, de cele mai multe ori se atinge vena aceasta principală. Exact. Și se pierde sânge și în 5 minute mor din cauza asta. Din nefericire, eu am văzut în timp real un om care a fost atacat de un rechin. Da, cred că groaznic. Da, a fost foarte șocant, pentru că eram
Deci eu m-am mutat în Gold Coast după 8 luni de Melbourne și cred că vreo 2-3 luni de când locuiam acolo, Marco a intrat să facă surf și eu l-așteptam undeva pe ca un munte, o stâncă pe malul oceanului și făceam un story. Și în fața mea erau 2 bărbați și unul din ei am văzut că a pus mâna la gură și m-am întrebat ce s-a întâmplat și zice, un rechin a atacat un om. Moment în care efectiv am simțit căleșie, am zis, aoleu, o fi Marco. Da. Și am tot întrebat, pentru că Marco n-avea costum din acela și tot întrebam, are costum, pentru că altfel nu știam ce să întreb, că nu poți să-i vezi de la distanță, să distingi cine e în mai ales apă. dacă ești foarte departe. Da, și tot întrebam dacă e ok surferul și s-a întors unul dintre ei și m-a luat de mână și a zis, nu mai e, a murit, it's gone. Deci a fost, plus că nu era plin în ocean de surfer, deci nici nu știu cum alege rechinul un om, adică cum s-a întâmplat asta, nu-ți vine să crezi. Da, e ghinionul. Da, și abia după vreo 5 minute, cred, cineva, sau nu știu, a apărut like forever, cineva l-a văzut, s-a dus, l-a scos din apă și au încercat să resusciteze pe plajă, nu s-a mai putut face nimic și abia după încă ceva minute bune a venit cineva cu o portavoce și a început să spună să iasă toată lumea din apă că a fost un atac cu rechin și atunci toți au ieșit, haos. Da, asta e partea mai puțin plăcută. Da. Nu se întâmplă foarte frecvent. Am impresia că acolo ultimul atac fusese cu 5 ani în urmă, deci evident a fost foarte norocoasă. Dar se întâmplă, da. Și altă dată, apropo de animale periculoase, veneam de la plajă, tot în zona aia de nord și trebuia să mergem la parcare pe o potecuță, cumva. Știi că ai văzut aici au foarte multe tufișuri, boscheți. Da. Și mergeam cumva cu capul în jos, eu cu Marco și în fața noastră, nu știu, la 1,5 m, 2, un șarpe, care e al doilea cel mai veninos din lume, brown, ceva, nu știu, nu mai știu cum se numește. Și era și cu capul ridicat și sâsâia la noi, ceea ce în mod normal... Era pregătit de atac? Da, ceea ce în mod normal aproape 100% ar ataca. Marco mi-a zis, nu sări, orice face nu sări, dar eu deja începusem să sar și să țip, că era clar că nu puteam controla ce simt. Exact, dar e greșit, total greșit. Da, că ei se simt cumva amenințați, pentru că tu când sari, ei simt că ai putea să-i ataci tu pe ei. Și m-am oprit, cumva am înghețat și pur și simplu șarpele și-a coborât capul și a început să meargă în direcția opusă. Da. Și a văzut de treaba lui. Da, dar a fost șocant puțin. Plus am avut, când am venit aici în Sydney, un paianjen din acela mare care se aciuase în mașină, sub capotă și în timp ce conduceam a ieșit și se plimba pe parbriz și am dus mașina la spălătorie automată, că am zis sigur va pleca. A doua zi sau după câteva zile iarăși se plimba în timp ce conduceam și l-a omorât Marco. Nu prea e ok să omori aici. Ei respectă foarte mult animalele și nu le omoară, dar nu eram... Dacă aș fi condus eu, cred că săream din mașină, din mers. Și noi ne-am plimbat prin Cairns, am găsit un parc foarte frumos, cu un râu. Erau semne peste tot, nu vă apropiați că pot fi crocodili, dar nu am avut norocul, între ghilimele, să vedem niciunul. Da, aș fi vrut să-l văd de la depărtare, dar asta este. N-am văzut crocodili, dar crocodilii sunt mai mult în nord, în partea aceea de Cairns. Aici nu sunt, pentru că e prea frig pentru ei. Eu mă bucur. Da, toată lumea se gândește că aceste animale, să le spunem așa, le găsești peste tot, în toată Australia, dar nu, în orașe ești în siguranță. Adică n-ai. Da, toată lumea aici zice că animalelor le este mult mai frică decât ne e nouă de ele și chiar dacă ar fi în proximitate, fug primele. Păi da, când aud zgomot, când simt mirosul de om. Și au simțurile extrem de accentuate și atunci nu prea se întâmplă, nu auzi. Doar că în momentul în care te depărtezi de oraș, trebuie să te uiți în jur pentru că o să vezi semne peste tot și trebuie să le respecti. Într-adevăr, de exemplu, unde am stat noi, în inland, cum zic ei, deci în partea de boscheți, ei au așa un fel de regulă nescrisă, tot timpul verifică-ți papucii când ieși din casă, pentru că nu știi ce găsești în interior. Da, și e mai riscant, poți găsi acolo, într-adevăr. Sau sunt parcuri naționale unde mergi și vezi cascade foarte frumoase, cu potecuțe foarte frumos amenajate și la fel. Noi am văzut, da. La fel, poți vedea șerpi, poți vedea tot felul de animăluțe. Dar la fel, nu prea atacă, nu prea auzi. În schimb, ei au unii acolo în nord, au acest hobby de a crește
șerpi sălbatici foarte periculoși acasă. Da? Nu știam. Da, Nu știam lucrul ăsta. și mai auzi câteodată la știri că în timp ce îi hrăneau, i-a atacat și trebuie să cheme foarte repede ambulanța, pentru că, nu știu, în câteva minute poți muri. Și apoi îi vezi la televizor că ei totuși iubesc petul și tot nu o să renunțe la el. Păi e ciudat, adică te... Da, au așa o chestie, o pasiune care nu face Cresc o vietate care poate să mă omoare în orice moment. Da, E ciudat. Apropo de încălțări, că tot ai zis mai devreme, mi-a venit în cap Petre, fermierul la care am fost în Queensland. Ne spunea că în fiecare dimineață când ieșeam din casă, verificați încălțările, Da. că sunt șerpi. Nu am văzut, dar la 2 zile după ce am plecat ne-a trimis fotografii cu șerpi. video Oh. cu Dita mai șarpele, cred că avea 2 metri cel puțin, care mergea fix acolo unde țineam noi încălțările. Și aici în Sydney, ce mai este foarte disgusting, au cockroach. Da, Și sunt foarte mari, dar nu sunt, cred că cumva niște gândași de grădină și pentru că, nu știu dacă ai observat, Sydney este foarte multă natură, foarte mult. Asta e unul din lucrurile care îmi place. E foarte frumos din punctul ăsta de vedere. Sunt mulți gândași din ăștia și seara, ziua nu-i vezi, dar seara, dacă te plimbi, mai ales cred că primăvara, dacă nu mă înșel, e efectiv, trec așa, e puțin, da, nu-mi place. Ne-am luat cu vorba și nu mi-ai spus care e orașul preferat din Australia. Da, eu așa fac, dintr-o paralelă în alta, dintr-o paranteză în alta. Același lucru fac și eu, e normal. Deci rămăsesem, am povestit de Gold Coast și acum să ajungem la Sydney. Mi-am dorit foarte mult să locuiesc în Sydney pentru că mi se părea că Sydney e un oraș cosmopolit și cumva are așa o rezonanță, nu? Când ești în România sau oriunde ai fi, sună Sydney, wow! Sydney. Și am zis, vreau această ocazie. Noi când am venit acum nu știam unde să stăm, nu știam cât stăm, încă cochetăm cu ideea de ne muta în Europa și atunci am zis, hai în Sydney, vreau și eu să am experiența asta. Marco a locuit aici, a locuit vreo 7 ani, cred că a și lucrat aici. El este născut în Blue Mountains, nu știu dacă ai ajuns, nu cred că ai ajuns. Nu. E la o oră jumate și sunt niște munți foarte frumoși cu un canion. Da, nu am E spectacular, da. Poate data viitoare. Data viitoare. E aproape, imediat. Da, și atunci am venit aici. Mi se pare cel mai frumos din punct de vedere vizual. Mi se pare cel mai variat, în sensul că ai, cum ziceai tu, partea de Asia în centru. Deci ți-e dor de un ramen, ori sushi. Mergi sau acolo ceva. și îl găsești autentic. Exact, autentic. Mănânci cu ei, adică te simți ca în Japonia. Eu m-am simțit ca în Tokyo. În multe locuri. Au niște mall-uri unde efectiv au magazinele alea din Japonia, Fuji. Aseară cred că am fost pe acolo și ne-am văzut exact, ne-am teleportat în Japonia, pur și simplu. Da, au Japonia, un magazin. găsești Coreea. Da, eu n-am fost în Coreea, am fost doar în Japonia, dar îmi imaginez că da, merită. Au un magazin care ne place nouă mult, e o librărie, știi cum în Japonia au librăriile acelea și cu caiete de toate felurile și cu pixuri și cu... Au unul aici în Sydney, deci dacă mergi acolo, zici că ești în Japonia. Da, după aia au partea asta de ocean, deci nu aici cumva ești în city, e cosmopolit, sunt multe clădiri de birouri, chiar și apartamente de lux cu priveliști foarte frumoase. Poți să mergi cu ferry, poți să mergi cu tot felul de bărci, au bărci cu petreceri pe ele sau tematică sau diverse experiențe. Și apoi ai partea de ocean, unde seamănă foarte mult cu unde am stat eu înainte, în nord, adică se poate face surf, se poate merge la plajă, multă lume e îmbrăcată doar în costum de baie vara și se plimbă în sus și în jos. Deci ai cumva mai multe aspecte în același loc. E mai variat comparativ cu celelalte localități. Cred că mie, îmi place Sydney cel mai mult. Lui Marco în partea de nord. Lui îi place mult Byron Bay. Nu ați ajuns în Byron Bay? No. Byron Bay e o localitate foarte hippie, deci toată lumea merge fără papuci, desculț, toată lumea meditează. Okay. Da. Și zic ei că localitatea asta stă pe un pământ cu cristale și care avea acolo o altfel de vibrație. Energie, da, exact. Avem opera acolo în depărtare. Este zonă, vezi, de pietonal. Da.
Eu am fost când am venit prima oară în Sydney, am venit aici după ce am ajuns în Australia, cred că la o lună. Știam o româncă, un cuplu de români care s-au mutat aici, știam din Iași și am venit și am stat la ei câteva zile, eram foarte curioasă să văd cum e Sydney și mi-a plăcut de atunci, mi s-a părut foarte fain. Aici ai prieteni români? Comunitatea de români e mare, unită în Sydney sau? Mi se pare că e mai mare în Melbourne, dar ca să fiu sinceră, nici nu am fost foarte deschisă. Am avut niște probleme de sănătate și atunci nu m-am implicat. Am tot văzut, există niște pagini de Facebook pe care comunitatea de români organizează întâlniri. Au organizat, cred că pentru 1 decembrie. După aia am cunoscut o româncă care m-a băgat într-un grup de WhatsApp și am văzut acolo că s-au mai întâlnit, sunt numai fete. În schimb, am o mătușă care a organizat câteva concerte și am văzut la ea postate că și ea m-a invitat automat la toate evenimentele, dar n-am putut merge, din păcate. Și am văzut că era o comunitate destul de mare, dar totuși cred că în Melbourne e mai mare, n-am studiat problema. Și în Brisbane am cunoscut, am fost la un festival acolo al românilor la un moment dat. Da, apropo de Brisbane, cred că zilele acestea este un festival al românilor. Acolo am fost invitați, doar că suntem departe. Da, aici e departe. Am primit foarte multe mesaje în aceste zile, dar asta este, suntem departe. Da, nu e ușor aici de mers între state, între orașe. Noi am mai fost la Melbourne de câteva ori cu mașina, pentru că acolo e sora mea și... Și cât faci? 7-8 ore? 9? Nu, sunt 11 ore. Și când am fost ultima oară, am fost de Paște și am plecat odată cu traficul, cu toată lumea și am făcut 12 ore. Și da, e obositor pentru că, mai ales când mergi în nord, către Brisbane, autostrada nu se schimbă nimic. Deci e dreaptă și ai boschezi de o parte și de alta. Nu vezi munți, nu vezi lacuri, nu vezi nimic. Și atunci e foarte, foarte obositor, pentru că nu te antrenează nimic, nu te ține nimic în priză. Sunt distanțele foarte mari. Asta e, practic, dacă ar fi să zic unul dintre lucrurile care nu-mi plac, este că e foarte greu să călătorești. Deci nu numai că ești foarte departe de restul lumii, cel mai aproape e Fiji, care cred că e la 2 ore, am fost odată. 2 ore, da. Bali, care e la 6-7 ore, rest totul este 10 ore, 14, 24. 2-3 lucruri negative cu privire la Sydney. Sydney, în mod special, nu Australia. Sau și Australia, dacă sunt, bineînțeles. Sau dacă... Chestia asta că nu se amestecă, segregați, cred că se numește, când fiecare popor e separat. Cumva nu se amestecă, nu simți. Adică mergi în centru, asiaticii stau cu asiatici, indienii stau cu indieni. Fiecare în pătrățica lui, fiecare... Deci nu se amestecă. Se amestecă doar la lucru. De exemplu, am văzut în spital că acolo am avut ocazia să-i văd pe toți, unde într-adevăr se poartă foarte frumos unii cu alții, dar ca și cercuri de prietenie nu mi se pare că se amestecă. Foarte greu. Lucruri care te deranjează pe tine, pur și simplu. Nu neapărat lucruri negative, dar care crezi că sunt mai bune, între ghilimele, în altă parte. Sau spuneai că vreți să vă mutați în Europa. De ce? Da, pentru că te uiți la orașul ăsta și da, într-adevăr are oceanul, are clădirile astea spectaculoase, dar, cum zice Marco, e un concrete jungle. Și după aia merge în zona aia de ocean, unde este foarte wild, este foarte sălbatic. Deci ei nu au cultura de a avea restaurante pe plajă sau terase pe plajă sau șezlonguri pe plajă, nu există așa ceva. Nu au muzică pe plajă, deci la ei plajele sunt păstrate naturale, ceea ce, dintr-un punct de vedere, este foarte ok, dar pentru mine personal... E bine, dar nu e pentru toată lumea, înțeleg. Pentru mine personal îmi lipsește partea aia de distracție, dar nu neapărat distracție că mergi la o petrecere, că distracție e peste tot, că te-ai așezat la o terasă și ești cu o priveliște foarte frumoasă, că ai un șezlong și cineva îți aduce un frape, nu există așa ceva. Am înțeles. Deci aici toată lumea își aduce pachetel, pe plajă trebuie să-ți cari sandwich-ul. Ori eu sunt obișnuită din Europa, mă duc ca o prințesă și cer garçon, mi se aduce înghețata, frapeul, cocktailul, whatever. Deci asta să zic că nu-mi place, mie personal, din nou. Păi da. De exemplu, Marco lui place partea asta de natură virgină, pentru că el e surfer, el iubește oceanul, deci lui nu-i desplace. Asta îmi lipsește foarte mult, iarăși, că nu se poate călători ușor, iar în Europa, să fim sinceri, ai toată Europa la picioare.
Adică dacă ești în Italia, Franța, chiar și în România, e foarte ușor să mergi oriunde, un weekend, o săptămână, 3 zile, whatever. Iarăși pentru mine personal, pentru că eu sunt extrem de directă ca personalitate, mi-e greu să mă adaptez cu felul acesta de a fi extrem de diplomat și de ocolit și de nu prea știi niciodată ce vrea să zică cineva. Și, de exemplu, Marco, el înțelege substraturile astea pentru că a crescut aici. El este născut aici. Este obișnuit cu modul el este obișnuit, el citește printre cuvinte, printre rânduri. Pe când eu nu înțeleg nimic. Nivelul de trai, cum îl percepi aici? Cum îl vezi? Aici, marea lor problemă, care s-a agravat în ultimii ani, după COVID, și cred că la nivel mondial s-a întâmplat, au crescut foarte tare prețurile la case și la apartamente. Dar la modul în care este mult mai scump să plătești o rată la bancă, ei numesc mortgage, da, decât este să închiriezi. De exemplu, unde locuiesc eu, chiria este $4.000, același apartament, proprietara plătește $7.000 la bancă. La bancă, da. 3.000 în plus, 1.500 de euro. Dar ei au această lege în care sunt încurajați să cumpere apartament ca investiție și li se dă înapoi banii pe care ei cheltuie în plus de la taxe, pentru că ei au tax return la sfârșitul anului, adică tu dacă ai plătit mai mult la taxe, ți se dă înapoi, dacă ai plătit mai puțin, plătești în plus. Exact. Sau, da. Și atunci ei, cei care au, pentru că aici în Sydney foarte mulți oameni lucrează în corporate, pentru companii mari, pentru companii internaționale, multinaționale, au salarii mari și plătesc foarte mari taxe. Poți să ajungi să plătești 40% la guvern. Și atunci ei consideră decât să plătesc 40%, mai bine plătesc că ia 3.000 pe lună în plus la un mortgage și peste 30 de ani am o proprietate care crește în valoare mereu și de aceea se cheamă, că eu nu înțelegeam, dar de ce e investiție dacă tu pierzi bani? De ce îl denumești investment property? Ei, se numește așa pentru că ea crește în valoare și odată cu trecerea anilor, tu practic faci bani prin faptul că a crescut. Mie mi se pare că oamenii, de exemplu, oamenii străzii, nu sunt oamenii străzii pentru că nu au bani, pentru că, repet, au foarte mare ajutor și suport de la instituțiile de la guvern, ci din cauza că sunt pierduți mental, așa, și emoțional. Și sunt foarte mulți oameni care vin aici și nu știu limba, șoferi de Uber, care nu vorbesc engleză. Deci ei pur și simplu pun aplicația, te iau hello, bye, bye. Până și aplicația engleză. Cum reușesc să primească rezidența sau cum reușesc să fie acceptați dacă ei nu știu nici minimul de engleză? Păi pentru că eu, de exemplu, dacă m-am căsătorit cu un cetățean australian, eu primesc rezidența fără niciun test de limbă. Deci eu nu trebuie să știu engleză. Nimic. Este în proiect de lege să introducă limba engleză obligatorie pentru că au descoperit ei că au existat abuzuri, adică anumiți australieni au chemat, eu știu, fete din țări asiatice, din țări mai puțin dezvoltate, promițându-le cetățenie și o viață mai bună și când au ajuns aici, de fapt, le-au transformat în sclave sau le-au, nu știu ce au făcut cu ele. Da, și atunci am cunoscut, de exemplu, la unghii, când mergi, sunt filipineze, cred, tot la fel, nu vorbesc engleză. Vorbesc câteva cuvinte, cât să zică ce culoare și cam atât. Dar chiar și ele, trăind în comunitatea lor mică, eu cred, din punct de n-am întrebat, n-am reușit să am o discuție cu niciuna, dar cred că au o viață mai bună decât la ele în țară. Plus că, din câte am înțeles zilele astea, îmi spunea Marco că Australia a schimbat niște legi, niște reguli, pentru că și-au schimbat și ei conducerea, au avut și ei alegeri și încearcă să fie mai deschiși către imigranți, să fie și mai ușor de venit. Cu toate că și eu, ca și tine, am fost refuzată la viza de turist de 2 ori. Da, deci nu știu. Eu am fost refuzată pentru că i-am amețit de cap. Ei vor lucrurile să fie simple. Dacă ți-au cerut 3 hârtii să fie. Pe când eu eram la vremea aia angajată pe propria firmă și aveam minim pe economie. Și m-am gândit eu că minim pe economie nu va fi suficient pentru nivelul lor de trai și am trimis acte de la firmă, niște bilanțuri, niște balanțe și eu cred că i-am bulversat maxim. Acum, uitându-mă în urmă, știu și eu exact motivul pentru care m-au refuzat. Păi eu trebuia să trimit
toate documentele pe care le-am trimis în limba engleză. Ok. Pentru că la fel și eu am o companie în România și a trebuit să dovedesc la fel sursa banilor și tot, dar că am făcut-o în limba română. Nu mi-a trecut prin minte să trimit documentele traduse în limba engleză. Cu toate că era mai greu să le traduc, eu eram în Indonezia în momentul respectiv, dar până la urmă au acceptat și le-am tradus cu Google Translator. Nu a fost o traducere făcută într-un mod oficial, doar că le-am trimis și documentele originale și cele traduse online, ca să spun așa, și au acceptat. Da, vezi că și asta e subiectiv, pentru că eu, când am aplicat primele 2 dăți, am tradus și am legalizat toate documentele, iar sora mea a trimis în română și a fost acceptată a 2-a oară. Prima oară a fost refuzată și ea. A 3-a oară când am aplicat, mi-a zis, nu mai tradu nimic, punem direct în română și am fost acceptată cu acte în română. Cred că trebuie să fii sincer și destul de clar, cum ai spus și tu în momentul. Clar, prima dată, nu le-am spus că fac YouTube, nu le-am arătat canalul de YouTube prima dată. Bineînțeles, cred că au crezut că vin la muncă aici sau vreau să vin să lucrez. Cu toate că nu înțeleg dar nu înțeleg de ce ai refuza românii care vor să vin să lucreze Pentru aici. că dacă tu trimiți acte de la firmă, ei se gândesc că tu vii în interes de business și trebuie să aplici pentru un alt tip de viză. Deci la ei sunt foarte multe tipuri de viză, chiar și de turism am impresia că sunt 2. Da. Și atunci tu trebuie să te încadrezi efectiv în tipul de viză pentru care aplici. Dacă un pic ai dat-o pe lângă, deja ei nici nu se uită, nu mai întreabă, nu poți să vii nimica. cu o viză de turist și să lucrezi în Australia, pentru că este ilegal. Nu recomand să faceți asta. Nu poți spune că ai fost în Sydney dacă nu ai ajuns și la operă, o adevărată frumusețe. Clădirea aceasta nu este doar un simbol, e o lecție de artă, orgoliu, eșec și triumf. A fost proiectată de un danez necunoscut, construită în 14 ani și a costat de 14 ori mai mult decât se estimase. Astăzi este una dintre cele mai recunoștibile clădiri din întreaga lume. În interior nu este vorba doar despre operă, numele te duce cu gândul la operă, dar au loc spectacole de toate genurile. O să intrăm mâine, vom reveni mâine pentru că acum suntem puțin pe fugă și o să postez imaginile pe Instagram, o să vă las linkul în descriere, așa că să ne urmăriți și acolo. Nu doar că este una dintre cele mai cunoscute clădiri din întreaga lume, atrage și milioane de turiști în fiecare an. O adevărată comoară națională. Oricum am prins o zi foarte frumoasă. Îmi place foarte mult că au păstrat aceste clădiri din cărămidă. Toamnă, chiar dacă în România a venit vara. Da, și chiar au câțiva copaci care își pierd frunzele, pentru că sunt foarte mulți care rămân verzi. Vă spuneam la începutul vlogului că am văzut ceva mai multă mizerie în Sydney comparativ cu celelalte orașe, dar trebuie să rețineți că Sydney în mare parte este un oraș curat. Unele zone, din câte am observat, unde sunt ceva mai aglomerate seara, unde sunt și câțiva oameni care dorm pe stradă, acolo e puțin mai multă mizerie, ca să spun așa. Cred că în zona Gării am văzut și eu câțiva, am văzut. Noi acolo avem cazarea. Da, și atunci ai văzut prima impresie, primul cum impact. Am coborât cum am ieșit din gară, i-am văzut dormind și la gară, peste tot. Ai în plan să te întorci sau să vă întoarceți în România? Aveți România pe listă? Pentru mine România, mă rog, are plusuri și minusuri. Ca orice țară, e o contradicție. De altfel. Da. Dar eu n-am plecat din România pentru că n-am avut probleme acolo sau mi-a fost greu sau nu știu. Mie mi-a fost ok, am avut o viață frumoasă în România și cred că sunt multe lucruri frumoase acolo. Oh, da. Și dacă ai un grup de prieteni faini, părinții mei sunt încă în România, cred că e un loc frumos unde poți să creezi o viață care să merite trăită, dar nu cred că e pentru Marco foarte ușor. Zici că nu se adaptează, Am stat 3 luni, cred că... 3 luni și? Ce a zis? Am stat 3 luni înainte să intre în Schengen. Da. Pentru că am stat 3 luni în România și 3 luni în Europa, în partea de Schengen. Și am mai fost o dată înainte, chiar după COVID, deci cam și-a făcut o idee. Îi plac foarte mult oamenii. Da. Deci, într-adevăr, mi se pare calitatea umană și felul în care socializăm, felul în care ne ajutăm unii pe alții. Deci am trăit așa niște experiențe foarte faine. De exemplu, eram undeva în munți, mergeam către Cluj, din Iași, dinspre Sovata și era undeva
pe marginea drumului o cașcarabetă unde făceau langoș. Da. Și voiam langoș, dar n-aveam lei, n-aveam cash. Și evident n-avea nimeni POS acolo și aveam în schimb $5 australieni sau ceva. Și am întrebat, nu vă supărați, ne dați și nouă langoș și avem numai $5 australieni. Și doamna de acolo, dar sigur, dar cum să nu vă dau? L-a chemat pe soțul ei, uite, avem dolari australieni. Și cum stăteam noi acolo și așteptam, era un alt băiat care vindea produse de-astea, brânzeturi, tot felul de la o fermă din zona aia. Chestia asta nu o întâlnești aici sau foarte greu. Și ce a zis când a văzut toate... Da, i-a plăcut, i s-a părut wow, cât de ospitalieri sunt oamenii, cât de primitori, cât de... Nu știu, e ceva special care cred că nu-l vezi sau nu-l simți sau nu-ți dai seama sau nu-l apreciezi în totalitate când trăiești acolo. Exact, când te muți în afară și pentru că eu întotdeauna mi-am dorit o țară civilizată, să trăiesc într-o țară civilizată, e un vis, e ceva super. Ei, când trăiești într-o țară civilizată, vezi cu ce preț vine acea țară civilizată. Exact. Și îți dai seama de niște lucruri pe care le ai în România sau le-ai avut și nu le-ai apreciat în totalitate și care îți lipsesc. Și ăsta ar fi unul dintre ele, ospitalitatea oamenilor și felul în care se ajută. Deci eu dacă ajung în România și dau niște telefoane, găsesc și o mașină de împrumutat și am o prietenă care ne ajută cu asta, în fine, tot felul. După cum vezi și tu, scriu românii, te invită la ei, te invită la masă, se oferă să te ajute în orice fel pot. Ceea ce este ceva foarte special poporului românesc. Nu știu dacă, probabil ori mai fi și altele, dar n-am Cred că mai sunt, cu siguranță mai sunt, dar... Da, dar Marco cred că nu s-ar acomoda pentru că noi avem aspectul ăsta de hustle, nu știu să le explic exact în română. Grabă, dat din coate, sună pe cineva ca să afli ceva, care cumva e în noi pentru că așa trebuie să fim ca să supraviețuim, ca să ne descurcăm. Ori pentru cineva care a crescut într-o țară la nivelul ăsta de civilizație, ei nu au asta, adică cum să suni un om să cer ajutorul? Ei nici nu știu să ceară ajutorul, pentru că dacă cer ajutorul unei persoane, eu ție, tu îmi vei zice mergi la guvern sau vezi că e o instituție care se ocupă de asta sau mergi la spital sau vezi la Centrelink. Te trimite la un specialist sau te trimite la cineva în domeniu. Și pentru că au atâtea unelte de suport, ei n-au nevoie asta să se ajute reciproc. Noi tindem să ne comparăm de fiecare dată cu țările super dezvoltate și e greu. Da, și exact ce spuneam, chiar și țările dezvoltate au problemele și minusurile lor și neajunsurile lor. Cred că depinde foarte mult pentru fiecare de situația lui personală, de filtrul lui, de valorile lui. De exemplu, eu cred că Australia este o țară foarte, foarte bună pentru cine vrea să aibă copii, pentru că ei au cultura asta de a avea copii. Marea majoritate au 3 copii, deci e ceva normal. Dacă nu ai copii, ești puțin, se uită la tine așa puțin ciudat și totul este creat pentru copii. Foarte sigur, au tot felul de sporturi pentru copii, au niște clase, niște cursuri în care îi învață să nuate în ocean, să facă surf de mici, îi vezi, se aruncă, nu le e frică, nu le e frig, deci au totul pentru copii. Da, din păcate nu poți să le ai pe toate la un loc. Da. Țara perfectă încă nu există. Nu există, sau cel puțin eu nu am găsit-o, nu am văzut-o. Nu, eu de exemplu mă întreb de câteva luni unde aș locui, pentru că am putea să locuim oriunde, lucrăm online, deci am avea posibilitatea să ne mutăm oriunde. Da. Și nu există, că dacă stai să te gândești efectiv, nu e nicio țară perfectă, e mereu diferența aia. Da, ea nu există, pur și simplu nu există. Dar spuneai mai devreme, la început, că ați vrea să vă mutați în Europa. Da. Care e țara din Europa care te atrage cel mai mult? Păi noi când am plecat prima dată inițial, voiam în Spania. Marco are pe listă Spania San Sebastian, deci e la ocean. Da. Îi place surf-ul și înțeleg. Da, evident. Și am fost acolo și era în luna mai-iunie, o vreme horror. A plouat, a fost fric și nici măcar n-a fost surf. Și am zis de ce am venit aici. Apoi am încercat Portugalia, pentru că a fost acest hype pe Instagram în care toată lumea vorbea ce bine e în Portugalia, cum au ei sistemul acela de taxe. Și am mers până acolo și nu prea ne-a plăcut, adică n-a fost ceva să simțim, wow, aici e acasă, se simte acasă și am vrea să rămânem aici forever. Bine, eu m-am gândit și la România. Ăsta a fost motivul pentru care
stat 3 luni acolo. Și acum ne-am gândit, am stat în Franța, o lună în sudul Franței, undeva în Provence și ne-a plăcut foarte mult. Și am stat în Germania, am eu o prietenă foarte bună, am stat în Germania undeva aproape de granița cu Elveția, unde eu iubesc foarte mult locul ăla, e așa, pe sufletul meu. În schimb de limba. Eu abia am reușit să învăț engleză aici, mă rog să învăț, că știam engleză, dar când te muți într-un loc e cu totul diferit. Da. E jargoane, tot felul de expresii, tot nu înțelegi glumele, deci durează. Și acum luăm în considerare cel mai mult Italia. Vrem să mergem, să încercăm 2 luni, să vedem dacă ne place în zona Toscana, pe lângă Florența, pe undeva. Pentru mine Italia este a doua casă, așa că... Păi chiar dacă și tu, nu? Da, abia aștept să ne reîntoarcem de fiecare dată în vară. Cred că în august-septembrie suntem acolo. Poate ne întâlnim. Da, cine știe, poate, păstrăm legătura. Mi-arăți și tu pe acolo, cum ți-am arătat și eu pe aici. Exact. Da, nu, într-adevăr, deci pentru mine ce contează așa mult la Italia și de ce aș pune în balanță ca unul dintre locurile mele preferate, este clar mâncarea, cred că e preferata mea, numărul 1. Este faptul că poți să ai partea aia de a trăi the slow life, sau cum zice, viața aia lentă, dacă te duci într-un sătuc și apoi, și apoi dacă vrei să intri într-un oraș, cum ar fi Florența, Roma și altele, ai tot ce îți dorești și acolo într-un oraș. Deci ai practic în același loc cumva 2 extreme, nu știu cum să zic. Da, corect. Din punctul meu de vedere, foarte mulți, chiar și din România, nu doar din Europa, sunt cu gândul la Australia datorită salariilor de aici, pentru că salariile sunt foarte mari comparativ cu Europa, dar și costurile pe alocuri sunt pe măsură. Exact. Când vine vorba de chirii, de apartamente, când discutăm despre alimente sau alimentele de bază, prețurile sunt cam acolo. La fel. Da, nu e mare diferență. Și mi se pare, eu călătorind, nu știu tu, dar mie mi se pare că sunt cam la fel peste tot. A început să fie variante ieftine unde poți să cumperi și în Franța și aici în România, ai variante scumpe, marșe, bla. Dar se poate și ieftin, aproape peste tot. Da, dacă ai un job care este prost plătit în România, aș putea să văd de ce Australia sună foarte bine. În caz contrar, de exemplu, pentru noi care lucrăm online, pentru noi ar fi mult mai bine să trăim în România, unde costurile apartamentelor sunt mai mici. Mult mai mici, și taxele sunt mai mici. Taxele sunt mai mici, cu toate că aici e scump să ieși să mănânci. O să ne luăm hate acum în comentarii. Că taxele sunt mari. Da, știu, am avut discuția asta cu o prietenă în Bali. Era ea foarte nervoasă cu taxele și zic, eu știu că am fost și eu în România și am plătit și eu taxe și tot nervoasă eram. Dar când trăiești într-o țară unde plătești și tax return, eu nu înțeleg, sunt 3 taxe aici. Deci plătești profit la firmă, dividende, ca să iei banii, și când ai luat banii plătești și la tax return. Deci eu stai că ai plătit de 3 ori taxe pe aceiași bani, nu înțeleg, nu face niciun sens în capul meu. Da. Am găsit secretul pentru care orașul este atât de dezvoltat. Centrul masonic este chiar aici. Am greșit, spunea și Andreea, am greșit foarte mult că am luat prea puțin în Sydney. Da, eu am vrut să zic, ai stat așa mult în Auckland, unde e urât, Panorama, exact asta. Nu stai la Sydney, unde e cel mai frumos. Dacă mă întrebai, îți spuneam. Asta e, cred că, piața care mi-a arătat-o Marco. Stai așa să văd dacă e aia. Și eu puțin pierdută, habar n-am unde suntem. Mie de obicei îmi plac locurile aglomerate. Și Zarva, $6 kilogramul de mere, 4,50 și ce sunt? Mandarine? Sunt cam mari, portocale nu. Acestea sunt mandarine, $2,50. Cam așa arată o piață locală în Sydney, în centrul orașului. Fructele pe care le-am văzut la Petre, văzusem în comentarii români care spuneau că acele fructe nu se găsesc. Le văd peste tot la piață, chiar și aici în Sydney. Papaya, o piață curată, îngrijită, brocoli, $4,50, undeva la €2, €2,20. Da? Crab, pește de toate tipurile, calamar, sepie, 2 kg, $30, €15 kilogramul. Este curat, nu miroase a pește, creveți, Black Tiger, $35, 20, 23, somon, 50, 48 de fapt de dolari. Că tot vorbeam mai devreme că sunt ajutați oamenii străzii, primesc câte o masă caldă din câte văd. Citisem despre asta undeva. Și ai văzut cât de bine organizați, în rând, foarte civilizat.
dacă te uiți la ei, nu arată. Nu, și ei sunt într-un loc în care, uite, oamenii iau exact, masa. sunt aici, în centru. Și au foarte multe case sociale aici. Au clădiri întregi de locuințe sociale, doar pentru ei. Da, doar din câte auzisem eu, sunt puțin depășiți de situație. Există o problemă vizibilă a drogurilor, a substanțelor interzise, din câte știi? Eu personal n-am văzut, dar știu că există. Da, adică, ca peste tot, dar... Cred că mai mult decât că e o problemă, cred că e normalizat, ceea ce mi se pare destul de grav. Adică e așa o chestie normală. În schimb, ce este foarte neacceptat aici este fumatul. Da? Da, nu vezi pe nimeni. Ai văzut pe cineva fumând? Exact, văd semne cu fumatul interzis prin anumite deci zone. Nu se fumează la terase, Da. N-ai voie să fumezi mai, nu știu, ceva, câți metri de unde se mănâncă sau ceva de genul acesta. În niciun caz unde sunt copii și din motivul ăsta nu se fumează. Ei nu au acest obicei, nu fumează. Dacă vezi, dacă vezi pe cineva fumând, e ceva ciudat. Și dar nu simți fum. acceptă, între ghilimele, consumul de substanțe interzise. Dar Bine, l-acceptă. Da. Au ajuns la concluzia că îi ții mai bine sub control. Da, acceptându-l. Da. Știu că am văzut că ai pus într-un... Am văzut în Melbourne, sunt anumite locuri unde merg și consumă în siguranță, dacă se poate fi. Au camere și sunt supraveghere, dacă le e rău, se trimite imediat o ambulanță în sensul acesta. Aici omoară un corp. Mie mi-a plăcut foarte mult, tu ai văzut... Aici tramvaiele în centru nu sunt gratuite ca în Melbourne, nu? Nu cred, nu, am impresia că se plătesc. Dar e $1. Nu e scump, 50 de cenți ai noștri, $1 australian. Au mâncare tradițională sau ceva care să spui că e australian? Aș fi vrut să încerc ceva, dar nu... Ce găsești așa mai autentic sunt puburile, care, din punctul meu de vedere, sunt mai mult englezești, britanice. Adică dacă mergi în Londra, e cam același lucru cu aici. Exact. În puburile astea, practic, e aceeași mâncare. Oriunde merge, că e în Melbourne, că e în Sydney, că e... Și eu mănânc de obicei parmigiana acolo, care e un fel de șnițel. Și ce au? Au burgeri, au fructe de mare, prăjite. Cartofai. Dar nu e nimic, cartofai, dar nu e nimic foarte autentic. Ți-am spus eu când am venit în Australia, toată lumea mi-a zis de Vegemite, care nu știu dacă ai încercat, este horrible. Oribil. Și Tim Tams, care sunt dulciurile acelea, niște biscuiți. Ok, nu am încercat. Îmbrăcați în ciocolată, care e specific australieni, adică e ceva special pentru aici, nu găsești nicăieri altundeva. Când e cea mai bună zonă pentru a vizita orașul, pentru a vizita Sydney? Când e cea mai bună zonă, am zis, perioadă? Perioadă? Păi cred că acum, pentru că nu e nici foarte cald și poți merge ziua, altfel vara e cald. Mai târziu poate să fie un pic mai frig, dar nu e foarte frig în Sydney, nu e ca la Melbourne. Melbourne scade temperatura destul de mult. E un oraș care nu are neapărat extreme. A fost cald doar câteva zile, 42 de grade, cred că vara asta. Și iarna, am impresia că nu coboară sub 16-17 grade maxima, mă refer. E ok. Și am ajuns la galeriile. Deci ăsta e un mall de-al lor care e făcut într-o clădire veche și e foarte frumos și în interior. O să trecem prin clădire în loc să mergem prin afară. Queen Victoria Building, e destul de renumită. Avem și steagul Chinei acolo. Îmi place arhitectura. Max Mara, arhitectura. Îmi place că au păstrat foarte frumos. Da, e o clădire britanică, cred, 100%, foarte bine conservată. Și au, cred că, ceva făcut de regina aici undeva, o să poți să-ți arăt. Avem până și ceasul pe care scrie London, miroase a scump. Scump, da. A pretențios, pretentious. Până la urmă urcăm și pe pod, cam așa se vede de aici. Îmi place foarte mult această clădire. Văd că mai sunt persoane, sunt turiști. Iar pe partea dreaptă avem opera. O filmăm de aici pentru că mai în față văd sârmă. Nu cred că o să avem o imagine clară de acolo, de pe pod. Priviți cum se vede. Să-mi spuneți în comentarii dacă a meritat efortul de a veni până aici. Este destul de departe, chiar dacă în imagini clădirea operei pare aproape, să știți că nu este chiar atât de aproape. Este un pasaj, dacă pot să-l numesc pasaj, făcut, gândit special pentru pietoni. De asta vă spuneam, de aici e mai greu să filmezi.
acolo în depărtare Opera, iar puțin mai spre dreapta avem grădinile sau grădina botanică pe care am vizitat-o ceva mai devreme. Vă recomand să o vedeți, este gratis, un parc practic foarte, foarte frumos. Noi am vizitat atât în Melbourne, Cairns, Brisbane, le-am văzut peste tot. Imaginile, ca de obicei, le găsiți pe Instagram. Pe acest spot cred că este frumos să fii de Revelion. De aici cred că ai parte de un spectacol de poveste. În concluzie, vă mutați în Italia? Nu știu. Dacă ar fi să vă mutați, Italia ar fi prima alegere. Vrem să mergem să încercăm, să vedem dacă ne place, cum ne simțim și dacă se simte mai bine decât Australia, atunci probabil că vom încerca. Dar sunt multe aspecte, adică nu e așa exact. simplu. Nu, glumesc. Zic pentru că îmi place foarte mult Italia. Și vrei să ne vezi la vară în Italia, la toamnă, am înțeles. Da, știu, cred că o să încheiem vlogul aici pentru că ne-am lungit, s-a înserat. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru că ai făcut parte din acest vlog. Ne-am plimbat, am văzut foarte multe lucruri interesante, am aflat lucruri interesante și îți mulțumim pentru asta. Cu mare drag. Și sper să ne mai vedem, să ne mai întâlnim. În altă țară unde voi fi gazdă. Exact. În Italia. În Italia. Sau cine știe, poate prin altă parte. Poate, I hope so. Îți mulțumim foarte mult, vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Trebuie doar să apăsați subscribe, iar până data viitoare eu vă spun numai bine!